Salut, eu sunt Alin și bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta jucăm single player. Da, mi-am creat eu lumea înainte, hai ca să luăm ce avem în chest. Hai, așa să facem mai repede. Bun, da, o să fac și o chemă, dar nu o să filmez tot timpul. Așa, hai că sunt prea prost. Da, ce puteți să faceți să nu prost? Păi nu. Păi da, nu. Luăm. E bun, am dat deja de iron. Acum imediat și iron. Așa, bun, bun, bun. Hai ca să facem un crafting. Atunci hai că punem peste aici și gata. Bun, acum luăm iron-ul. Așa. Oh, perfect, avem turnocul de aer de capul. Bă, păi am găsit iron, nu știu ce. Am găsit ceva iron. Bun, hai ca să continuăm. Da. În episodul 2 o să facem casa. Da, ce pot să mai zic? Așa. Da. Așa. Așa. Da, nu o să fie foarte lung acest episod. Bun, cam atât. Bine. Hai ca să prăjim și iron-ul. Ar trebui coal, da. Ce să facem acum? Hai, cum să facem probleme. Și hai ca să-l prăjim. Și acum mai luăm niște lemne. Da, o să fac 2 clipuri și mai lungi, dar na. Acum, pentru început vreau să văd dacă se merită să mai țin de YouTube, adică fac câteva scurte și dacă sunt măcar 10 like-uri la unul din ele, o să fac și de 10 minute plus, dar așa n-are rost să filmez și după să stau o jumătate de oră să le randez, deci... Bun, am luat iron-ul, hai să facem. Și continuăm să minăm, bineînțeles, torțele. Așa și continuăm să minăm.
Da, și ce aș putea să mai zic? Că nu prea mai am ce să le zic. Sper să-mi dați și mie măcar o șansă și nu. Bun. Păi, cam atât cu primul episod de Minecraft Survival. Single player. Putem să strângem și noi măcar 10 like-uri. Bun, până la următorul episod. Bye bye.